Bună ziua, dragi albinuțe hărnicuțe! La cererea voastră am pregătit o rețetă de pâine fără drojdie, inspirată dintr-o pâine irlandeză cu bicarbonat, soda bread. Am încercat să găsesc combinația de ingrediente cea mai potrivită, astfel încât să semene pe cât posibil cu o pâine pe care o cunoaștem și la noi. Așadar, să vedem ingredientele. ...250 de grame de făină albă, plus încă puțin pentru planșa de lucru, 150 de grame de făină integrală, 7-8 grame de sare, 3 grame de bicarbonat sau 8 grame de praf de copt, 150 de ml de apă și 180 de ml de iaurt de băut. Se preîncălzește cuptorul la 200 de grade Celsius. Pentru cuptorul electric nu este deosebit de important ce program folosim. Când este aproape încălzit, ne putem apuca de aluat, pentru că durează practic 5 minute. Pregătim și o tavă de cuptor cu hârtie de copt. Într-un castron încăpător punem făina albă, făina integrală, dacă aveți, dacă nu folosiți tot făina albă, sarea și bicarbonatul sau praful de copt. Amestecăm totul foarte bine, ca afânătorul să se distribuie uniform în făină. Apoi adăugăm apa și iaurtul de băut, care este absolut necesar pentru a reacționa bicarbonatul. Dacă țineți post, puteți pune doar apă, dar atunci lucrați cu această rețetă. Obligatoriu praf de copt, puțin ulei de măsline și un adaos de ceva acid, precum zeamă de lămâie. Varianta pe care o prepar eu acum însă are un gust ceva mai bun. Amestecăm cu o lingură de lemn cât se poate, apoi răsturnăm pe masă și frământăm. Frământarea trebuie să fie foarte sumară, maxim 30 de secunde, doar cât aluatul prinde formă. Cu cât frământați mai mult, cu atât pâinea va fi mai tare. Dacă simțiți nevoia, puteți să mai presărați puțină făină pe masă. Întindem aluatul într-un dreptunghi cu mâinile, apoi rulăm într-o franzelă. Punem ruloul în tavă, apoi îl crestăm cu mai multe linii, cam până la un sfert din grosimea lui. Asta va ajuta căldura să pătrundă mai bine în pâine. Dăm la cuptor aproximativ 30 de minute. Cam așa arată după coacere și răcire. Am urmărit multe rețete de pâine de acest gen, adică soda bread, și cam toți lăudau pâinea aceasta în fel și chip. Părerea mea sinceră este că aceasta este o pâine de criză, adică apelăm la ea când nu avem de ales. Nu seamănă cu franzela obișnuită, este o pâine îndesată, nu pufoasă, iar gustul este de asemenea foarte diferit, mai ales dacă faceți varianta de post și doar cu făină albă. Rețeta asta cu făină integrală și iaurt mi se pare mai bună pentru că seamănă la gust cu pâinea aceea rotundă și îndesată cu tărâțe. Nu ține bine pentru a doua zi, deci trebuie să pregătiți doar cât aveți nevoie. Deși nu sunt mare fana al acestei pâini, am alte rețete fără drojdie care îmi plac foarte mult, printre care gogoșile fără drojdie și chiflele fără drojdie, ambele fiind foarte pufoase și gustoase. Am să public rețetele în zilele următoare. Vă pup, dragilor, să aveți grijă, numai bine!